Dacă vorbim despre transportul urban și aspectele legate de mobilitate, am încercat în cadrul proiectului Civitas Modern să combinăm baza tehnică existentă cu inovarea, punctele de vedere politice, cu inițiativele Uniunii Europene și, în final, să demonstrăm cum am putea avea în orașul nostru un transport mai bun și mai eficient, păstrând în același timp un mediu nepoluat. Curat, frumos și mare. Orașul nostru este curat, modern și din ce în ce tinde să atingă anumite standarde europene. Început să facă trasee specifice între facultăți, între toate punctele locale și, cel puțin pentru mine, e un lucru bun. Poate să contribuie prin reducerea nivelului de zgomot, prin reducerea poluării. Sperăm ca aceste probleme să se rezolve în următorii ani, să avem rezultate cât mai bune.